în imensitatea albă a Groenlandei, acolo unde pământul pare să se sfârșească într-un pustiu de gheață, liniștea este o iluzie. Sub cerul înghețat al nopții polare, măturat de vânturi tăioase și străbătut de dansul fantomatic al aurorelor boreale, se ascunde un secret pe care natura l-a tăinuit timp de 1 miliard de ani. Dacă ai păși în timpul zilei pe crestele din sudul insulei, ai vedea doar stânci gri, înghițite de ger, un relief steril, aparent lipsit de viață sau valoare. Însă, odată cu lăsarea întunericului, o simplă atingere a razelor ultraviolete transformă acest peisaj dezolant într-o scenă desprinsă de pe altă planetă. Direct din inima rocii, izbucnește o fluorescență roz-neon, un roșu sângeriu atât de intens și de vibrant încât pare să sfideze orice lege a fizicii. Este Tuktupitul, o piatră care refuză să rămână inertă. Pentru comunitățile de inuiți, care au înfruntat aceste pustietăți, fenomenul nu a fost niciodată o simplă curiozitate geologică, ci o punte sacră către mistic. În corturile lor luminate de opaiți, bătrânii încă își mai coboară vocea când vorbesc despre Tutu, o fată inuită a cărei iubiri interzise și tragice i-a adus sfârșitul în izolarea munților. Legenda spune că acolo unde picăturile de sânge și lacrimile ei fierbinți au atins piatra înghețată, pământul s-a îndurat, le-a absorbit și le-a împietrit pentru eternitate, dând naștere Tuktupitului sau pietrei de sânge. Această moștenire a supraviețuit într-un mod tulburător în cultura arctică. Până în zilele noastre, o bijuterie cioplită din acest cristal este considerată un etalon viu al sentimentelor umane. Tradiția spune că piatra pulsează în tandem cu inima celui care o poartă. Cu cât dragostea este mai curată și mai mistuitoare, cu atât roșul din adâncul ei va străluci mai aprins. Dar dincolo de vălul timpului mitologic, dincolo de focurile de tabără și legendele inuite, se ascunde una dintre cele mai mari și mai fascinante enigme ale științei Pământului. Ce forțe geologice au putut crea o structură atât de bizară, capabilă să-și schimbe culoarea nu doar la lumină, ci și la simpla căldură a unei palme umane? Cum a reușit un mineral captiv, în măruntaiele celui mai izolat loc de pe Pământ, să devină o emblemă universală a misticismului arctic și a rezilienței în fața întunericului? Bine ați venit în cuibul vrăbilor! Porniți alături de mine, într-o călătorie dincolo de cercul polar, într-o expediție vizuală și științifică în căutarea celei mai enigmatice pietre de pe planetă. Tuktupitul. Rămâneți până la final, pentru că secretele ascunse sub gheață sunt mult mai adânci decât par. Arhitectura cristalului, compoziție, structură și duritate. Dacă ai ține în mână un specimen brut de tuktupit, cules direct de pe versanți înghețați, în lumina miezii nu ai bănui nicio secundă ce comoară de ții. Privirea ți s-ar opri peste o masă granulară, aspră, adesea complet integrată în roci gazdă dense și întunecate. Este o piatră care știe să se ascundă perfect, o mască minerală greu de depistat cu ochiul liber în timpul zilei. Însă, dacă privim dincolo de scoarța sa mată, pământul ne dezvăluie o adevărată capodoperă de geometrie sacră. Tuktupitul nu este o simplă rocă, ci o simfonie rară și complexă de elemente. În măruntaiele sale, atomii de sodiu, aluminiu și cei de siliciu s-au unit într-o îmbrățișare perfectă cu oxigenul, totul fiind pecetluit de prezența discretă a clorului. Însă adevăratul secret al acestei compoziții este beriliul, un element rar, care oferă pietrei personalitatea sa unică. Această structură moleculară nu este o simplă formulă chimică, ci schița unui templu atomic ridicat în condiții extreme. În intimitatea rețelei sale, Tuktupitul își împarte originile cu o altă piatră celebră, a nopții, sodalitul. Cu toate acestea, el ascunde o distorsiune unică, o semnătură structurală care schimbă totul. Atomii aceștia rari de beriliu au pătruns cu îndrăzneală în rețeaua cristalului, înlocuind parțial siliciul. Această substituție discretă a generat tensiuni moleculare specifice, o fragilitate controlată în inima pietrei, care îi conferă proprietățile sale optice absolut remarcabile. Este ca și cum cristalul ar trăi sub o presiune internă constantă, gata să reacționeze la cel mai mic stimul din exterior. Această natură duală se reflectă perfect și în rezistența sa fizică. Pe scara Mohs, instrumentul care măsoară duritatea mineralelor,
Tuktupitul ocupă o poziție de mijloc, situându-se undeva între valorile de 4 și 6. Nu are sobrietatea sau duritatea impenetrabilă a unui diamant și nici rezistența de fier a corindonului. Este un cristal delicat, vulnerabil în fața șocurilor mecanice brutale. Dar tocmai această duritate moderată, această fragilitate elegantă, a transformat-o în aliatul perfect al meșteșugarilor inuiți. Lipsiți de unelte industriale, aceștia au înțeles ritmul pietrei. Au învățat că o pot sculpta manual, cu răbdare și precizie, transformând-o în amulete și talismane, pline de detalii minuțioase, fără riscul de a sparge venele ascunse de cristal, în timpul șlefuirii. Adevărata enigma Tuktupitului nu rezidă însă în rezistența sa la daltă, și nici în modul în care se lasă modelat de mâna omului, ci în arhitectura sa atomică inexplicabil de reactivă. O structură care pare să pândească din umbră, așteptând scânteia care să o trezească la viață. Tenebrescența, proprietatea magică a pietrei. Pentru comunitățile de inuiți și pentru colecționarii de rarități deopotrivă, Tuktupitul refuză să fie catalogat drept o simplă piatră decorativă, un obiect inert pe care să-l așezi pe un raft și să-l uiți. Nu, acest mineral pare să respire, să aibă o viață proprie, o dinamică interioară ascunsă în spatele unui fenomen optic pe cât de spectaculos, pe atât de rar în întreaga lume minerală, tenebrescența, cunoscută în comunitatea științifică și sub numele de fotocromism reversibil. Spectacolul acestei pietre este guvernat de prezența sau absența luminii. Când este lăsat într-un întuneric adânc, în măruntaiele munților sau în capsule izolate, Tuktupitul adorme. Își pierde treptat intensitatea, iar culorile sale se sting complet, lăsând în urmă o nuanță albicioasă, fadă sau un roz palm, stins, ca și cum piatra și-a fi pierdut vitalitatea. Devine o rocă spectrală, o simplă amintire a ceea ce poate fi. Însă transformarea care urmează este de-a dreptul magică. Odată expusă la radiația ultravioletă sau la mângâierea directă a razelor de soare, structura sa atomică se trezește la viață și reacționează instantaneu. Electronii captivi, în micile imperfecțiuni ale rețelei sale cristaline, absorb energia luminii, își schimbă starea energetică și migrează pe noi poziții. Această rearanjare microscopică modifică dramatic modul în care cristalul reflectă lumina, iar piatra se aprinde sub ochii tăi, inundându-se de un roșu sângeriu profund, vibrant și electrizant. Este momentul în care materia inertă pare să devină carne, iar piatra începe să sângereze lumină. Ceea ce face ca acest fenomen să fie cu adevărat tulburător este faptul că procesul este complet reversibil. Nu este o reacție chimică unică, o ardere care consumă materialul, ci o metamorfoză fizică subtilă. Ea se poate repeta la nesfârșit, de mii și mii de ori, fără ca mineralul să-și piardă vreodată proprietățile sau să-și degradeze intensitatea culorilor. Ba mai mult, sensibilitatea acestui cristal trece dincolo de granițele luminii. Tuktupitul reacționează inclusiv la variațiile subtile de temperatură. Simpla căldură a palmei unui om, care o strânge cu emoție, sau purtarea unei amulete direct pe piele, în contact cu trupul, poate intensifica și menține acea nuanță profundă de roz sângeriu. Această proprietate rară le oferea inuiților iluzia perfectă că dețin un obiect organic, un talisman viu care pulsează în tandem cu energia, căldura și trăirile corpului uman. O piatră care nu doar reflectă lumea, ci pare să o simtă. Illimausak, unicul tezaur geografic al planetei. Raritatea extremă a Tuktupitului nu este o întâmplare, ci rezultatul unei exclusivități geografice aproape absolute, o încăpățânare a naturii de a nu-și repeta miracolele. Acest mineral refuză cu desăvârșire să se formeze în condiții geologice comune, în marile lanțuri muntoase ale lumii pe care le cunoaștem cu toții. Nașterea sa este strâns legată, ca un secret de familie, de un singur punct pe harta globului, complexul intruziv Illimausak, situat în sudul sălbatic al Groenlandei. Vorbim despre un perimetru muntos de o complexitate unică pe întreaga planetă, o adevărată anomalie geologică formată acum mai bine de 1 miliard de ani. Atunci, adânc în măruntaiele Pământului, magme alcaline neobișnuite, extrem de dense și bogate în elemente volatile, au început o călătorie lungă și agonizantă de răcire,
izolată de restul scoarței terestre. Această fâșie îngustă și brutală de pământ arctic a devenit, pentru o scurtă perioadă din istoria planetară, singurul laborator natural capabil să ofere rețeta perfectă. A fost nevoie de o potrivire de-a dreptul chirurgicală între presiunile uriașe din adâncuri, temperaturile care scădeau într-un ritm extrem de lent și, mai ales, o abundență neobișnuită de beriliu, pentru a permite cristalizarea tuctupitului la o scară vizibilă cu ochiul liber. Deși, de-a lungul timpului, cantități infime, aproape microscopice și șterse, au mai fost raportate în alte colțuri izolate și reci ale lumii, cum ar fi peninsula Kola din îndepărtata Rusie sau masivul Mont Saint-Hilaire din Canada. Acestea sunt simple ecouri palide. Doar masivul stâncos și neiertător din Groenlanda s-au aliniat toate planetele geologice pentru a lăsa în urmă specimene masive, de o calitate gemologică superioară, capabile de acea fotoreactivitate intensă și spectaculoasă care ne fascinează. O asemenea raritate structurală a impus, de la sine, o metodă de recoltare la fel de dificilă și de spectaculoasă. Tuctupitul nu este o resursă care să poată fi extrasă prin metodele convenționale și adesea brutale, ale mineritului de zi cu zi. El nu se dăruiește ușor. Găsirea lui necesită o căutare minuțioasă, o muncă de o precizie chirurgicală printre crăpăturile înguste ale fiordurilor și pe versanții abrupți măturați de îngheț. De cele mai multe ori, această vânătoare de comori se desfășoară într-o atmosferă ireală, pe timp de noapte. Căutătorii pășesc prin întunericul polar, înarmați cu lămpii ultraviolete, baleind printre stâncile înghețate, până când razele invizibile lovesc și arată calea către venele de foc, ascunse adânc în piatră. Este singurul moment în care muntele își trădează tezaurul, lăsând petele sângerii să strălucească prin întuneric ca niște faruri călăuzitoare în pustiul de gheață. Exploatarea și lăcomia, fragilitatea unui mit de gheață. Cum poate un tezaur atât de izolat, îngropat adânc în măruntaiele pământului și protejat de vitregia absolută a climei arctice, să fie amenințat cu dispariție în doar câteva decenii? Răspunsul se ascunde într-o poveste la fel de veche precum civilizația umană. Exploatarea tuctupitului se confruntă astăzi cu o presiune uriașă, o dilemă modernă și dureroasă în care lăcomia industrială riscă să învingă definitiv o tradiție sacră, păstrată cu sfințenie. Pentru comunitățile de inuiți, culegerea acestei pietre nu a fost niciodată o afacere și cu atât mai puțin un act de agresiune asupra mediului. Este, în esență, un ritual manual de subzistență, un dialog tăcut cu muntele. Ei urcă pe platourile înghețate și cu o răbdare ancestrală adună doar acele bucăți pe care chiar natura a ales să le scoată la suprafață, prin ciclurile sale firești de îngheț și dezgheț. Nu folosesc explozibili, nu sapă cratere adânci, ei doar culeg darul muntelui, protejând cu respect fragilitatea stâncilor care îi adăpostesc. Peste acest echilibru ecologic și cultural extrem de fragil, s-a suprapus însă realitatea geopolitică dură a secolului nostru. Pe măsură ce schimbările climatice topesc accelerat calota glaciară a Groenlandei, dezgolind pământul care a stat ascuns mii de ani, masivul Ilimausaq a încetat să mai fie doar un sanctuar izolat. El a devenit o țintă majoră, marcată cu roșu pe hărțile marilor corporații miniere globale. Iar motivele acestei asedieri sunt mult mai pragmatice și mai reci decât frumusețea unui cristal fluorescent. Acest perimetru unic nu ascunde doar tuctupit. El adăpostește în adâncurile sale zăcăminte gigantice de pământuri rare și uraniu, elemente vitale pentru tehnologia și industria lumii moderne. Introducerea mineritului industrial de mare tonaj în această regiune neatinsă riscă să spargă definitiv vraja. Utilajele grele, excavatoarele masive și exploziile controlate nu caută nuanțele sângerii ale tuctupitului. Ele caută volum, masă și profit economic. În acest proces brutal, puținele și fragilele vene accesibile de tuctupit riscă să fie distruse mecanic, măcinate și amestecate cu resturile de steril. O resursă culturală unică, un talisman născut din legendele inuite, riscă astfel să fie transformat într-o simplă victimă colaterală a dinamitării și excavării masive. Ceea ce a început, ca un secret păstrat cu sfințenie, în adâncul zăpezilor timp de secole, se află acum în pragul de a fi înghițit de o industrie globală, oarbă la frumos, o mașinărie care privește munții sacri ai Groenlandei,
doar ca pe niște simple cifre, într-un bilanț de profit, fără lăsa timp pământului să respire și fără a ține cont de moștenirea viitorului. Ecouri din adâncuri. Ne-am obișnuit, poate din pricina ritmului alert în care ne trăim viețile, să privim mineralele ca pe niște structuri inerte, reci, structuri de piatră neschimbătoare și lipsite de grai. Și totuși, supraviețuirea tăcută și mândra tuctupitului în adâncurile înghețate ale masivului Ilimaussac ne forțează să reevaluăm tot ce știm despre dinamismul și secretele naturii. Acest cristal ne demonstrează, dincolo de orice dubiu, că Pământul are o răbdare infinit mai mare decât lăcomia noastră trecătoare. El ne arată cum o simplă rețea cristalină, o îmbrățișare nevăzută de beriliu, sodiu și oxigen, poate păstra vie în inima ei memoria, spiritul și legendele unei întregi culturi izolate, la capătul lumii. Această piatră ne obligă, într-un fel subtil, să privim cu alți ochi tot ceea ce ne înconjoară. Ne învață că ceea ce la prima vedere pare doar o stâncă cenușie, oarbă și moartă, ar putea ascunde în adâncurile sale, sub lumina potrivită, un adevărat spectacol de viață, pasiune și culoare. Protejarea acestor microregiuni geologice unice nu este doar o datorie ecologică, ci o promisiune solemnă făcută viitorului. Este garanția pe care o lăsăm generațiilor ce vor veni, că secretele fine, intime și subtile ale planetei nu vor fi strivite definitiv sub șenilele și utilajele noastre industriale. Pentru că Pământul nu uită niciodată. El nu își pierde comorile, ci doar așteaptă în tăcere momentul în care noi, ca civilizație, vom fi cu adevărat pregătiți să-l privim cu respect și venerație, nu doar cu ochii reci ai evaluatorului dornic de exploatare. Ceea ce inuiții au salvat de la uitare prin focurile de tabără și mitul lacrimilor sângerii, s-a dovedit a fi, peste secole, o lecție superbă despre fragilitate, dar și despre o reziliență de neclintit în fața întunericului. Vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine în această călătorie prin măruntaiele înghețate ale Groenlandei și că ați urmărit acest documentar dedicat uneia dintre cele mai fascinante nestemate ale planetei noastre. Dacă v-a plăcut această incursiune în universul ascuns al cristalelor, nu uitați să lăsați un gând în comentarii. Până data viitoare, rămâneți curioși, protejați cu grijă echilibrul fin și prețios al lumii din jurul vostru și nu uitați. Istoria nu este scrisă doar în paginile vechi din cărți, ci și în sclipirile de foc ascunse sub fiecare palmă de pământ care încă mai are puterea să ne surprindă. Până data viitoare, vă doresc numai bine!